Filmează? Da, salutare toată lumea, eu sunt Luca și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi o să ne jucăm, nu întrebați de ce tu zic, astăzi prea mă bălbesc, nu știu ce am. Deci, bun, deci, vreau astăzi să ne mai jucăm pe seria aia mea de hardcore. Dacă mai bat eu ușile, gen, o să ies și o să intre din casă, că na, mă duc până afară, că acolo stau eu pe pat, acolo când mă plictisesc mai merg, pentru că, da, ăla e locul meu de plictiseală, patul de pe terasă, în fine, mergem acolo și ne jucăm. Apropo, dacă vă place genul acesta de episod, cu Minecraft sau cu Roblox, cu jocuri oricum, nu uitați să apăsați butonul de like și cel de subscribe. Era să zic și ne vedem data viitoare. Nu, dacă nu, încă nu s-a terminat episodul. Mi-e un pic frig, stați o secundă că mi-au un hanorac pe mine. Plus că poate astăzi trebuie să merg să mă fac cu niște prieteni, doar poate. Dar rest nu știu. Vedem. Dacă se aude, să nu întrebați de ce, că am zis să-mi iau hanorac cu mine și... Resimt că o să mor foarte repede, dar nu știu de ce. Sunetul ăla original. Eu n-am Minecraft-ul ăla, full ăla, bine bază. Deci n-am ce zice. Îmi place sunetul de la ăsta altul. Deși de la altul tot cam așa era. Tu, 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 tu. Se face seara, stai să... Bă! E gliciuit ăsta. Ar trebui să-l mut aici. Da. Stați că ies de pe hartă și intru din nou, că nu știu ce are. Internetul mi-a dat jos, dar așa ca să nu mai am reclame. Că nu cred că suportați să primim un continuu reclame. În sfârșit, deci am paturi mauve. Ok, nici aici e mai bine. Uite, acum, aici e perfect. Bun, de patru o să avem nevoie în nether ca să găsim netherite-ul, că bobe în nether dacă pui la netherrack. Să facem rost de un ochi de pe engine, hai. Nu mai am iron. Deci fi făcută what? Acea ori ninge. Stați o secundă. Am o mare mică idee. Aveți încredere în mine?
dacă vedeți cum alunecă. Sık. Okay. Sık mı? Nu mai știu ce să zic. Pierd cuvintele. Bă, de ce m-am așa greu? Mi s-a părut asta, mi s-a părut. Bun. Wait a minute. What? Okay. Dude. Nu oamenii. Zombie îmi dau inimi întregi și eu am aproape full armură. Adică mai am perviețe. Oh, no, cost repede. Da bine, după tine. Guys, ce-am zis la început de episod? Da. N-aveam ce facem. Trebuie să ștergem. O să intrăm pe harta asta, pentru că eu de obicei pe asta mă joc. Nu mă plictisesc și eu intru aici. Jocul ăsta mă joc pe harta asta. Harta asta se numește Welcome to Jacket. Oh, nu, că mă fac cu widerii. Aici nu se poate. Sunt destul de stacat. Am din asta aici în inventoriu. De aia am. Văd ce-am ăsta? O elitra. Băi, this pretty good, man. Incident. Am un mace cu Windburst 3, Bridge 4, Unbreaking 3, Higher Aspect 2 și Mending. Sunt bun la MLG-uri. N-aveți ce spune. Foarte bun. V-am demonstrat chiar acum. Nu-s bun. Nu-s chiar atât de bun. Pentru că dacă mă pui
Așa. Ați văzut? N-am murit. Dar un pic, da. Doar un pic, da. Cum, bro? Vreau să mă demonstrez că pot și eu. Ca Florian! Ok. Vedem. Dacă mă spun numai să fac în jur. Oare cine știe în comentarii să îmi zică cum se numește poziția aia când de rideri. Știți că vă arăt a doua bază. Căci prima oară. Au. O din ce vrei acum să nu mă mor deloc. Asta am găsit-o. Sabia asta. Asta l-am făcut. Da, am destul de multe ouă, nu întrebați. Vendim. Cred că cartea asta o capsez cu mine. Cu mine judată. Ok, mă doare undeva. Dacă nu vine raid să fac rost de sisteme. Nu, asta e baza mea foarte bună. Basta de minte. Ce? S-a spus să vă arăt și asume nou. Și urmează și... Oh, no! Oh, no, mía de muerto! Ok. N-am kitul de bătaie. Cel mai mare fail. Oh, nu. Da. Trei cemberele au fost ale mele. Și bazele vechi. Da. Aveau generatoare. Oare vă pot spune de bedrock-ul ăsta? Deci, din bedrock-ul ăsta am făcut rost de el foarte greu. Dar dintr-un singur fapt. Nu creative. Ok. Am făcut rost doar din cauză căci am făcut rost de comment blogger. Pentru că sunt tutoriale cum faci rost de comment blogger. O dropat? Nu dropat. Și a început raid. Actually, nu e rău. Ok, foarte rău. Eu nu-s bun la primitiv. Așa nu știu. Dar, nu știu. De ce îi bat așa ușor? Nică... Mai este doar unul. Oh, uite-l.
A, uite un pat. Să pun respawn point-ul. Că mă dă la spawn. De acolo era spawn. Invadat de nu știu, de... Am silitat. Am uitat că nu pot să sparg. Și-mi rămân lucruri. Stai, asta înseamnă că... Ok, man. Bă, unde îs? Au. Ok, vă aștept pe voi la mine. Au, uite. Timpul să ne punem chestplate-ul. Și n-am uscut. Vrea dacă nu sunt tot teme, că tot am dar am avut multe teme. Brizrod? Ce Brizrod afară? Ok, dar Brizrodul de damage. E hard de single. Nu știu ce. De ce ești așa de prost? Ce-mi pasă? Unde-i? Nu știu unde. Ok. Guys, Wither. Okay, dude, okay, dude, okay, dude, okay, dude, okay, dude. Amore. Non me l'ho fatto. Da, come în blocuri. Ce să zic? Eu nu folosesc Creative-ul. Da, pot cu asta come în blocuri. Eu mă simt șmecher când stau aici și ăștia se uită după mine. Bă, dar... Oh, man. Wait a minute. Ăștia pot dropa cărți. Am nevoie de un anvil. Level am destul. Ok, dacă apuc eu să-mi pun asta pe sabie, ăștia îs efectiv morți. Am apucat. Bă, două hituri. Și nu mai pot să-mi pun mending. Aia e bine. Așa că haideți că vă omor pe toți.
cu așa cărți. Poate dus și magicieni? De când au bă ăștia magicieni? What the fuck? Ok, bro. Bine că am nociul. Am o idee. Dar nu știu dacă este cea mai bună idee. Să văd. O, da. Dar nu l-am... E pe aici. Aici trebuie să fim. Ok. Mie îmi place să fac mai blocuri. Nu. Yes. Ok. Și acum am pierdut. Nu. Bun. Nu mor eu așa de repede. Ok. 360 și să văd peste ei. Unde sunteți, drăguții mei? Lucian, vă i-am dat numele. Nu drăpa nimic, bun. La cărți trebuie să fii atent. Că... gen... au ăștia cărți. Cum o foaia. Fain. O, da, nu supus de doar sharpness. Ăștia tot dau din clopotele alea lor, dar eu nu știu unde o să știa. Sau să este pe ei, să vină la mine. Eu abar n-am. Că mie îmi pasă să vă găsesc, nu tot dați bă din aripile voastre. Noooo! Îmi iau sabia înapoi. Am vrut să văd că dacă aveam mai bun enchanturi și asta de... ăsta de... Iron era mai bună. Astea...
se bat. Ionel cu Georgiana. Bă, Ionele, stai mă cu Georgiana. Dar e Georgiana aia de la Colț. Și nu ți-au făcut nimic. Uite, eu te-au ajutat de Crăciun să faci. Crăciun, mă, Ionele. Mă, Ionele, ce rău ești azi. Ești tău. Oh, că nu mor. Asta e invisibil. Dar nici eu nu știu să dau bine. Ok. Nu mai am fireworks. Ok, dude. O facem. Măcar să fie oameni din aia cu putem. Yes! Finally! În sfârșit oameni cu totem. Că numai din aia vreau.